Bună tuturor și bine ați venit pe canalul Dr. Cernea. Astăzi vă voi purta într-o călătorie epică, una dintre cele mai spectaculoase șosele din lume, Transalpina. Cunoscută ca și Drumul Regelui, Transalpina este o comoară ascunsă a munților Carpați din România. Începând de la Rânca, acest traseu uimitor se înalță pe altitudine incredibilă de peste 2000 de metri. De pe drumul către Rânca se poate vedea în depărtare localitatea Novaci. Rânca este o stațiune montană populară pentru iubitorii de sporturi de iarnă și drumeții. Aici vom găsi o varietate de activități de la schi și snowboard până la drumeții și ciclism montan. Această încrețitură timidă a scoarței terestre din dreapta este vârful Păpușa, 2135 de metri altitudine. Vârful Păpușa îl puteți observa chiar la ieșire din localitatea Rânca, mergând către obârșia Lotrului. Ascensiunea către vârf se face destul de ușor, aceasta realizându-se cam în 30 de minute pe mai multe opțiuni de traseu. În acest filmuleț veți avea parte de două perspective. Una este cea a șoferului, cea pe care o vedeți în momentul acesta, și am păstrat întreagă toată călătoria ca să vedeți cum arată tot drumul, exact cum s-ar fi văzut dacă ați fi mers chiar voi. Și cealaltă e perspectiva de pasăre. Ce vedem de sus, cu drona, unde sunt peisaje superbe și avem ce admira. Aici ne aflăm chiar în cel mai înalt punct al Transalpinei, pasul Ordele, cu altitudine de 2145 de metri. Iar în dreapta avem chiar vârful Urdele, un vârf micuț, de numai 2228 de metri altitudine. Astăzi vă vom purta într-o aventură aeriană incredibilă, pe una dintre cele mai frumoase porțiuni ale Transalpinei. În timp ce ne ridicăm în aer, priveliștea de sub noi se transformă într-un tablou viu, cu munți înalți și porțiuni verzi care se întind pe cât vezi cu ochii. Pe măsură ce urcăm, vom fi întâmpinați de serpentine spectaculoase, curbe înalte și vederi panoramice care stai răsuflarea. De-a lungul călătoriei noastre suntem martorii unor vederi panoramice uimitoare, cu crestele munților care se pierd în zare și râurile care se strecoară în văile adânci. Ne lăsăm purtați de vântul răcoros și suntem cufundați într-o liniște, lăsându-ne sufletele să se odihnească în această oază de frumusețe naturală. După această vedere panoramică începem coborârea, însă peisajele nu s-au terminat, iar jos, unde vom opri imediat, este locul de începere a traseului de creastă, drum care merge până pe vârful Parânc și mai departe.
Pe partea cealaltă a crestei găsim Iezerul Muntinului, un lac de origine glaciară aflat la 2000 de metri altitudine. Oricât am căutat, nu am putut găsi pe nicio hartă acest pârâu. Pare că izvorăște din cascada Cărbunele și izvorul Răgușitul. Dacă știți voi, lăsați-mi în comentarii. Chiar sunt curios. Imediat în stânga avem izvorul Răgușitul și imediat în stânga și cascada Cărbunele. Următoarea oprire, belvedere către Iezerul Muntinului. Din nefericire, pe drum ne-a prins o ceață foarte densă, astfel încât vizibilitatea e destul de redusă în acest moment și nici nu mă pot lăuda cu peisaje fabuloase pe care să vi le prezint. Pentru un moment. Hei, salutați-o pe Lore! Stați liniștiți, se va ridica ceața și vom avea o priveliște frumoasă asupra iezerului. Chiar lângă panoramă este și un târg de suveniruri, foarte interesant. Dacă aveți ocazia, mergeți și-l vedeți. Din nefericire, noi am cam ajuns la spartul târgului. Unii dintre noi se plâng de ceilalți dintre noi că ar conduce prea agresiv în serpentin. Ceilalți dintre noi spun că există metoclopramid sirop pentru aceia dintre noi mai sensibili. Așa că unii dintre noi citesc prospectul la metoclopramid. Da, din păcate s-a pus și ploaia, așa că avem parte și de sunetul ștergătoarelor, pe care le-aș putea pune pe mut pentru un singur click. Dar am vrut să fac clipul de așa natură încât să vă simțiți transpuși în această călătorie. Practic vă luăm cu noi. Așa că, cu ștergătoare, fără ștergătoare, cu ceață sau fără, haideți să vedem ce mai avem de descoperit. Imediat în stânga vom trece pe lângă Stâna Ștefanu. Și imediat în stânga avem o zonă de camping pe un deal, cu o priveliște foarte frumoasă. Vom mai continua o bucată scurtă de drum și apoi ne vom întoarce să vedem, s-a ridicat ceața, avem priveliște. Între timp, rămâneți cu mine ca să vă povestesc puțin despre Iezerul Muntinului. Lacul impresionează prin frumusețea sa pitorească și priveliștile spectaculoase pe care le oferă turiștilor. Cu apele sale cristaline și înconjurat de peisaje montane impresionante, Iezerul Muntinului este un adevărat paradis pentru iubitorii naturii și pasionați de fotografie. Aici vizitatorii pot admira culorile variate ale lacului, care se schimbă de la nuanțe de turcoaz în timpul verii până la albastru intens în sezonul rece. În plus, Iezerul Muntinului oferă o oportunitate excelentă pentru activități în aer liber. Turiștii pot explora împrejurimile lacului, urmând trasee de drumeție sau ciclism montan și pot admira flora și fauna bogată a regiunii. De asemenea, cei aventuroși pot încerca și activități precum pescuitul sau cățărarea pe stânci în apropierea lacului. În față este chiar târgul de suveniruri, ceea ce înseamnă că în dreapta este Iezerul Muntinului. V-am zis că o să-l vedem. Pe lângă frumusețea sa naturală, Iezerul Muntinului este și un loc încărcat de istorie și mitologie.
Legendele locale povestesc despre existența unui oraș subacvatic în adâncurile lacului și despre puterile magice ale acestuia. Astfel, vizitarea iezerului Muntinului poate fi și o oportunitate de a descoperi și de a explora în bogata moștenire culturală și mitologică a zonei. Dar dacă mă întrebați pe mine, farmecul locului constă mai mult în liniște și peisaj. Transalpina este o șosea șerpuită de 148 de km și este cea mai înaltă din România. Și dacă tot discutăm de cele mai înalte șosele din România, un top 5 ar fi Transalpina, cu 2145 de metri în pasul Ordele, Transfăgărășani, pe locul 2 Transfăgărășani, cu 2042 de metri în pasul Bâlea, Transrarău, cu altitudine maximă de 1425 în pasul Rarău, Transceahlău, altitudine de 1405 metri în pasul Tihău și Transbucegi, 1400 de metri în pasul Bucegi. Fac părul că nu știați că sunt atât de multe șosele în România, așa-i? Transalpina străbate 4 județe, Gorj, Vâlcea, Sibiu și Alba, traversând munții Parâng de la sud la nord, sau de la nord la sud, depinde pe unde luați.
Transalpina este cu siguranță o aventură pe care nu o veți uita prea curând. Așa că dacă sunteți în căutarea unei călătorii pline de adrenalină, peisaje impresionante și o doză sănătoasă de istorie și cultură, atunci Transalpina este alegerea perfectă pentru voi. Sper că v-a plăcut călătoria alături de noi pe spectaculoasa șosea Transalpina. Sper că ați rămas plăcut surprinși de priveliștele din zonă. Sper că v-au plăcut imaginile surprinse de noi și mi-aș dori să mergeți să vedeți chiar voi. Nimic nu se compară cu experiența personală. Doar să verificați dacă este deschisă, pentru că în sezonul rece Transalpina este închisă. În general se deschide prin mai-iunie. Și clipul ăsta, chiar dacă poate nu se vede, reprezintă multe ore din multe zile din mai multe săptămâni lucrate ca să iasă așa cum am crezut eu că arată cel mai bine. Așa că, dacă vă place, dați un like, un subscribe, pentru că în felul ăsta mă încurajați să continui, să filmez și să postez, să vă prezint cum arată lumea noastră de sus. Pa, pa!